hai, mă ascult, hai, uite, na. Ia uite tu ce barbă are. Acum năpârle, vezi când la toamnă ce faină. Da, Na, nu. vai tu cum arăți. Puful ăla se duce jos și rămâne cornul curat. Da? Da, și îi cade până în martie, Deci februarie. în fiecare an? Da, da, în fiecare an. Ce picioruș. Au putat vreodată aici. Da, cu pe da, nu știu ce. Ia să vede. Și se avea.